You're a Romanian! Okay, guys, so I'm like fluently. Salutare, guys! Astăzi o să ne jucăm cu Maya acest obi care se numește Omega. Hai să vedem ce zice Maya. O să învăț și română, apropo. Hello, guys. So today I'm with my friend Eddie, and we are playing this Omega obby, and he's going to help me to speak Romanian. So yeah, let's get started. Slay. Asta a fost a 10-a încercare de a filma din cauza că am avut niște crize de râs de nebunește. Mă rog, asta nu contează. Oh my God, Eddie, Wait. I'm going to speak like English and Romanian at the same time. You are so slob. Bro, you're noob. You're like a bacon, brother. Well, at least I have Robux. You have Roblox, but you are a bacon. Me too, I have Robux. Okay, wait a minute. I have to open my door for my dog because he's like meowing. I don't know how he's meowing, but yeah, you know. Bro, no! Stai că eu am uitat să-mi iau un checkpoint. Bro, fucking. Okay, guys. So I have like an announcement. I'm not going to post like tomorrow till like Monday because I'm not going to have so much time. But if I have time, I'm going to like post, you know? Yeah. Okay, so that was. Okay, Eddie. What? Okay, so I want like to learn Romanian. So come on. Okay, say salut. Salut is meaning hi. Yeah, I know. Salut. Bruh. She's better than me at Romanian. Little does he know that salute is in like English too, because like saluting and stuff like that. So he's a noob at English and I'm a noob at Romanian, so we are like matching. Okay, Eddie, let's get started. Okay, so I said salute. Now what? You're not an Englishman. You are an American man. Yeah, well, I'm not a man. I'm a girl. What? You're a man, brother. Bro, I'm a girl. Hell nah, bro. You're a freaking man. Maybe I have my voice like a man, but I'm a girl. I'm a girl. Oh, you're a man, but your voice is like a girl? No, I meant I'm a girl and my voice is like a man sometimes. When I wake up. Wake up, it's raining and it's Monday. Actually, it's Friday. Okay, it's not Friday, it's it's Wednesday. Oh wait, it's not Wednesday. It's Tuesday. Today. What the fuck? Okay, so help me now, Eddie. I want to learn. Hai să facem o conversație lungă. Ce zici de asta? Okay, I can do that. Bună, eu mă numesc Eddie. Tu cum te numești? Bună școală. Eu mă numesc Maya. Okay, Englishman. I'm not an Englishman. I'm an English girl. English woman. Okay, English Movement. Hell nah, brother. Little does he know he's a dumb. Okay. Wait, but I got an announcement to make. Okay, y'all need to like, because if you like, I'm going to like speak Romanian in one of my videos. Only Romanian, because yeah, I'm going to learn. And if we get
5 likes, I'm going to speak Romanian in one of my videos. So Nu o să facem niciodată 5 like-uri. Nu-i așa, Maia? wait a minute. But dacă nu facem 10 like-uri la acest videoclip, eu nu o să-l ajut pe Eddie să vorbească engleză fluently. It's like, if you don't give me 10 likes or Eddie, I'm not going to help Eddie speak like English fluently, not just like bro and stuff like that. English fluently. If we get 10 likes, then I'm going to help Eddie speak English really good. He Bro, has, where are you? yeah. Where are you? I'm at stage 88, cum se zice. Oh wait, really? I'm a stage 101. Oh my freaking goodness. Oh my god. Wait me. Yeah, I'm waiting you. You run of me. You run, What? run. Hey, I don't know English. I'm a Romanian. But my name is Romanian, not Englishman. Well, my name is. You know I can speak Romanian fluently, no? Let's see. Well, what do you want me to say? Ok, abonați. Eu zic să fac magia mea să poată să vorbească foarte bine română. Maia să vorbească română acum! Hai să vedem. Ce faci, Maia? Bine. Bine? Yes, yes. Ești din România sau din Anglia? USA. Băi, trebuie să fac o rare așteptați. United States of United States. Eu m-am beșit. Am învățat de la Duolingo. M-am beșit. Aia am învățat. E bine ce am învățat. Slay. That's what I can speak. Like say, you know? I learned from Google Translate that I farted means m-am beșit. M-am beșit. Eu, Maia, știu că ea de fapt știe de fapt română, dar nu știu dacă e adevărat ce zic, așa că trebuie să spunem ei. E adevărat că tu știi foarte bine română? Well, guys, if y'all didn't know, I speak English and not Romanian, but I speak fluently Romanian. Yes, like. Brother, say the truth. What? Say the truth. I'm I'm an Englishman. Bro, say the truth. I know you. You're a Romanian. Okay, guys, so I'm like fluently Romanian, so it's not really big to like learn Romanian because I'm Romanian, so yeah. And if you didn't know, I give y'all a hint from which country I'm from in my video where I recreated Cat's Eye members in Just Impress. Deci, Maia, tu știi română? Da, știu română. Deci, am trăit într-o minciună. Nu ați trăit într-o minciună, pentru că eu am dat un hint, dar oamenii nu se uită la mine la videoclip, numai la ale tale, deci, da. Numai la ale mele. Ia, că acum o să pun acolo în descriere să se uite și la tine. Pentru că eu am primit numai 4 vizionări la videoclipul meu. Oameni, știm că nimeni nu vrea să dea like, din cauza că e cringe efectiv să dai like la niște persoane care sunt începătoare, dar gândiți-vă
cum suntem noi acum, așa era și Max Infinite sau altcineva. Deci, dați-ne și nou un like. Ca să putem să mai facem video și o să ajungem populari. Și vă uitați la noi, să fiți fericiți, înțelegeți? Și dacă ajungem populari, o să vă dăm și vouă un cadou. O să facem multe... O să avem mulți suporteri și alte lucruri. Eddie. Ah! I'm going to like speak English too, not only Romanian. Okay, so guys, so please like my video, like my last video. I play like Freddy Fazbear for the like for like the first time, and yeah, vă rog eu, dați-mi și mie un like la ultimul meu videoclip. Bine, penultimul, că acum no, ați înțeles voi. Ultimul meu videoclip. M-a jucat Freddy Fazbear și pentru prima dată și no, aș dori foarte mult 2 like-uri măcar. Da. Maia, Da. eu zic să nu mai tot pe ea cu job application, că unde lucri tu la Freddy acolo, că eu cred că nimeni n-ar lucra acolo. Eu spun, pui direct ceva urma și atât. What the fuck? Sigur nu mă uit la videoclipul ei. Eddie. Fred, so it's like the first time I'm playing another game. And okay, so hard. What the fuck? Okay, but I'm like going to also I'm going to like I'm going to do like another intro and not just like job application because that's the old me. Now is the old Maya. I miss the old Kanye. The spares in the news Kanye. No. I miss the okay, gata. Zic de nu mai fac niciun intro. Fă-ți ca mine. Că cine are nevoie de intro, că oricum spui hello guys. Păi da, la gen videoclipul ăsta nu o să pun niciun intro pentru că încă lucru la intro. Și gen da. Și să nu editezi așa tare, că te chinui degeaba dacă nu faci videouri sau ceva. No. Deci, eu spun că ne-am cam lungit un pic cam mult cu acest videoclip. Am văzut, Maia știe de fapt multă română. Maia știe cam multă română și Maia s-a și născut în România, deci da. Deci, sper că acest videoclip a fost foarte plăcut. Sper că o să vă uitați până la final ca să vedeți ce se va întâmpla. Că videoclipul se va termina chiar aici. Ne vedem data viitoare. Pa! Okay, guys, so I guess I'm going offline. I love you and I hope you don't forget. Bye!